Bună și bine v-am găsit la un nou episod. Nu uitați să dați like, să vă abonați. Nu uitați să vă abonați și la Luca Gaming 9. Aveți link în descriere. Și da, din câte vedeți, am Piper, mi-a picat dintr-un Megabox. Am făcut tire 50, da. Și am deschis primul Megabox. Adică ăsta de la Brawl Pass, care trebuie să-l cumperi. Și de aici mi-a picat Piper și din Megabox-ul acesta nimic. Și da, ca să vă spun și vouă, știu că am lipsit cam mult de pe YouTube. Am crezut că nu mai am memorie, dar de fapt mai am. Și hai să jucăm niște meciuri. Bun, aș vrea să facem în episodul ăsta măcar de 5 sau de rank 5 sau de 10 maxim. Și dacă ați dat like și v-ați abonat la mine, scrieți în comentarii am reușit și veți primi inimioară de la mine. Chiar e fain să te joci cu Piper. Bun. Mamă, ce era să mă bată. Și în episodul următor o să încerc să ajung la ce tire oare. Hai să vedem. La tire 54 pe acolo sau 55, sper să reușesc. Ok. O să mai dau încă 2 meciuri. Parcă cu Piper termin mai rapid meciurile și le câștig tot timpul. Nu știu de ce. O să luăm și acel power cu. M-aș duce la atac. Eu. Da. Bun. Începe. Așa. Am să zic să ne ducem pe Colt. Prea târziu că deja l-am bătut. Uite, acolo pe Rosa și pe Barley. Ah, gata. Ce ușor. Bun, deci mai jucăm un meci. O să mai joc și încă un meci cu Gage și o să încheiem și noi acest episod. Cred că aceste puncte o să le pun pe Piper, sigur. Cred că următorul brawler care o să-l fac de 20 o să fie brawlerii, o să fie Colt și Piper, că îmi place foarte mult. Deci mai jucăm acest match, mai jucăm un match cu Gage și o să închei și eu acest episod.
Nu mă convins. Mamă, nu pot să cred. Cu ce puțină viață am rămas și l-am bătut. Mamă. Am dat ultimată deja. Bun, câștigăm acest meci. Cred că următorul episod o să fie episodul special în care vom face 6000 de trofee. Sigur. Asta va fi următorul videoclip. Bun, am zis o să mai jucăm încă un meci cu Gale. Și videoclipul. Cine e aici? Nu-l înțeleg pe Luca Gaming 9. De ce nu își schimbă numele de pe Brawl Stars în numele lui? Pentru că o copia numele de la altcineva. Asta nu înțeleg deloc. Bun, încercăm să ne ducem. Mamă, că e frică. Hai mă, lasă-mă în pace. Bun. Este un... What? Nu, eu l-am bătut. Crezut că eu l-am bătut. Bun. L-am bătut și pe el prima. Acum avem un bull pe care îl omorăm și un colt. Ok. Bun, și da, nu uitați să dați like, să vă abonați, să apăsați butonul de subscribe, să vă abonați și la Luca Gaming 9, aveți link în descriere. Eu am fost Casia și ne vedem data viitoare. Pa, pa!